Salut, salut! Dacă mă auziți, vă rog să-mi scrieți sau să-mi ziceți salut. Ne așteptăm 1-2 minute să vedem când vă strângeți și începem. Ușor, ușor. Să vedem care este situația. Suntem 6, suntem bine. Ușor, ușor creștem. Bun. O să începem. Salutare, dragi prieteni! Vreau în primul rând să vă mulțumesc pentru că participați la acest live care se numește Jurnal de Călător. Face parte din campania noastră pe care am început-o din 16 martie, când de fapt am închis conacul. Iar campania noastră se numește Stay Safe, Stay Home, Stay Positive. Mi se pare că e destul de în temă cu tot ceea ce se întâmplă, dar vreau să vă spun că am început să o facem deoarece din momentul în care am închis și am plecat cu toți acasă, ne gândim constant ce putem să facem, cum putem să venim în ajutorul vostru și cum putem să fim alături de voi și cum să putem să comunicăm mai mult. Pentru că știm că nu este simplu să stai în casă, știm că stăm cu toți în carantină și încercăm să ne găsim diferite activități. Iar Jurnal de Călător este ideea care ne-a venit deoarece eu cred foarte, foarte mult în turismul din România. Nu numai pentru că fac parte din industrie, dar și pentru că îmi place foarte mult să călătoresc. Și cred că în situația în care suntem cu toți acum, turismul are nevoie de o mână de ajutor cum ieșim din pandemia pe care o avem. Și de aceea mi-am propus să invit prieteni, să invit turiști de-ai noștri, să invit cunoștințe, să invit pe toată lumea pe care pot să ne vorbească în această mică emisiune, Jurnal de Călător, despre locurile care lor le plac foarte mult în România, ceea ce poate să facă, ceea ce au văzut, ce experiențe au avut și să se poată bucura și restul lumii de ele. Și nu mai vreau să mai vorbesc eu foarte mult, pentru că sunt foarte entuziasmat să o invit pe invitata noastră de astăzi, pe Andreea Raicu, și pe care îi vreau să-i mulțumesc chiar acum. Ia să vedem cum putem să o băgăm în live. Andreea, 2, 1. Ne vezi? Mă vezi? Te văd pe tine. Salut, salut. Nu știu dacă pe ceilalți poți să-i vezi, Andreea. Nu cred, nu văd pe nimeni. În primul rând vreau să-ți mulțumesc pentru că ai acceptat așa rapid. Vreau prima dată să vă spun că Andreea, cum mi-am sunat-o, a și zis, da, cum să nu, vreau pentru că îmi place ideea și doi la mână susțin foarte mult turismul românesc. Mi-a plăcut foarte tare la voi când am fost și mi s-a părut oricum o idee foarte bună, pentru că e momentul să sprijinim turismul românesc, adevărat. Să sprijinim și în același timp cred că și eu mă bucur foarte mult că mai reușesc să mai stau de povești cu turiști și cu oameni care de fapt înainte mă bucurau cum veneau la noi. Înainte să începem și să vorbim cu totul despre turism, vreau să știu despre tine. Cum ești în perioada asta? Cum navighezi perioada asta? Ce faci? Îi mulțumesc lui Dumnezeu că bine, adică am cumva toate instrumentele pe care le folosesc ca să pot să fiu echilibrată. Și anume, mi-am creat o rutină care mă ajută foarte tare să mă ordonez și să mă ordonez și în interiorul meu. Și fac mișcare, meditez, gătesc, lucrez, am ore în care lucrez, ședințe cu colegii, mai fac și lucruri pentru mine. Cum? Colegii care lucrează de acasă. Colegii care lucrează de acasă. Facem Zoom de fiecare dată și ne-am readaptat business-ul în așa fel încât să putem să funcționăm bine în această perioadă foarte complicată pentru noi toți. Okay. Sunt dimineți în care e mai sus, sunt dimineți în care e mai jos, de aceea mi-am și dorit foarte tare și fac un live în fiecare dimineață, începând era la 10, dar de mâine o să fie la 11, pe paginile mele de Instagram și de Facebook, în care am diversi invitați și în care vorbesc despre ce mă ajută pe mine, despre stările mele, pentru că e foarte important ca oamenii să vadă că noi cu toții trecem prin momente grele și e important să vedem cum putem să facem față metodelor. Și de aceea îi ajut, meditez cu ei live. Chiar am și creat acum un program de 10 zile de meditații ghidate în care eu îi ajut să mediteze. Ce fain! Și tot felul de lucruri împărtășesc din resursele mele în așa fel încât să fim împreună și să fim un suport unii pentru ceilalți. Foarte mișto. Să știi că și eu te urmăresc și îți urmăresc munca dinainte, de atunci de când ai venit prima dată la noi. Și foarte, foarte faină.
Știi ce sunt curios? Uite și doamna Sabo aici în spatele nostru, ea intră prin live-urile noastre. Știi ce vreau să te întreb? Sunt curios, înainte de a începe pandemia, că cam început, cam de la începutul lui martie, știm așa, am început să luăm câte un sentiment așa mic și pe aceea de la 15 s-a cam oprit totul. Aveai planuri de vacanță pentru anul ăsta? Nu aveam planuri de vacanță pentru anul ăsta, pentru că se întâmplau tot felul de lucruri la birou și încercam să dezvoltăm și am zis că le facem, am să fac planurile de vacanță în funcție de cum stau lucrurile la birou. Avem tot felul de planuri, foarte multe planuri și realitatea este că, știi gluma aia, dacă vrei să-L amuzi pe Dumnezeu, spune care sunt planurile tale. Am înțeles. Am înțeles. Bun, ok. Spune-mi, te rog, care sunt zonele tale preferate din România? Ca să-mi spunem unde ai călătorit și care ți-au plăcut cel mai mult. Îmi place foarte mult în Ardeal. La noi aici. Îmi place în Delta. Unde mai îmi place? Îmi place, practic, centrul țării îmi place foarte mult. Foarte mult îmi place centrul țării. Și Maramureș. Și Maramureșul. Spre rușinea mea, n-am fost decât o singură dată în Maramureș și când eram copil, mic. Așa că... Eu am văzut că Laura Cosoi, care mi-e foarte bună prietenă, a avut botezul acolo, în Maramureș. Și a fost extraordinar, adică a fost extrem de tradițional, cu ritualuri, cu tradiții, cu lucruri pe care în mod normal le făceai acum nu știu câți ani. Așa că m-am bucurat foarte tare să mă întorc la tradiții, la lucrurile care ne umpleau copilăria. Și tot ce e Transilvania, Ardeal, în toate zonele astea mi se pare așa cumva că lumea e un pic diferită, parcă vezi lucrurile altfel decât atunci când ești în București și îmi place să merg pentru că am senzația că mă detașez de tot. Cred că și-ți spuneam și atunci, te intri foarte mult în natură, te detașezi, lucrurile sunt mult mai încet, sunt mai așezate. Așa se zice despre noi, despre ardeleeni, că suntem mai înceți. Știi că acum foarte mulți ani, când eram extrem de impulsivă, Doamne Dumnezeule, mi-aduc aminte că am fost la Cluj sau la Timișoara și eram enervată de cât de rapid era, de cât de lent era totul și cumva eram agitată și enervată. Și acum mi-am dat seama că este un loc în care poți să te relaxezi și un loc în care te oprești. Sentimentul meu, eu am făcut facultatea la București și m-am întors acasă în 2013, după vreo 5 ani în care am locuit în București. Și ăsta a fost și șocul meu, primul meu șoc. Am atât de mult timp. Zic, ce Dumnezeu se întâmplă? Ce fac cu atât de mult timp? Pe lângă că aveam găini și câini și animale și eram, Doamne, așa ceva nu se poate întâmpla. Și primele 3 luni de zile au fost așa, le luam înăuntru, deci nu venea să cred. Cred că ăsta este lucrul probabil despre care și vorbești cu... Da, și cumva depinde, știi, în ce stare ești și unde ești, pentru că poți să te bucuri de lucrurile astea sau poți să fii deranjat de ele. Atunci eram deranjat, acum mă bucur de ele. Cumva e și ce se întâmplă în interiorul tău și ce vrei. Așa este. Și spuneai de Laura Cosoi. Cred că Laura Cosoi, nu știu, oare la ea la nuntă ai fost sau doar la botez? Nu, doar la botez. A făcut nunta la o prietenă foarte bună de-a noastră, care are un conac în Moldova, un conac Polizu. Am auzit, n-am fost, dar mi-ar plăcea foarte tare să merg. N-am fost, dar mi-ar plăcea. Am o listă așa de locuri. Cred că și tu știi pe cei de la Romanian Romance? Cum să nu? Așa? Dar nu avem voie să-i divulgăm. De ce? Ei merg și nu vor să știe oamenii că merg. Oricum, mi se pare ceea ce au făcut și faptul că postează și pun niște locuri atât de frumoase și speciale din țară, mi se pare minunat. Știi că o listă foarte lungă de locuri. Păi, îi urmăresc. Are o listă foarte lungă de locuri și chiar ăsta era următorul lucru care vreau să te întreb. Dacă ai și tu o listă de locuri sau locuri preferate sau locuri care dorești să le vizitezi în România? Da, am câteva locuri pe care vreau să le vizitez după ce se termină toată demența asta. Mi-ar plăcea să merg în primul rând la voi. Dar mi-ar plăcea să merg la Raven's Nest. Mai să știi că foarte multă lume vorbește de Raven's Nest. Da, n-am fost, dar am auzit de la mulți prieteni care au fost acolo și mi a plăcut foarte mult ce mi-au spus. Mai este încă unul și tot timpul uit cum îl cheamă. Este sigur îl știi pentru că e foarte faimos și foarte frumos. Este lângă Covasna. Ok.
Covasna și Brașov. Covasna și... Vai, stai puțin. Ia de un search. Până atunci eu mai Este un salut omuleții care sunt cu noi. Salut Daniel, salut Sergiu, salut Loții, Alexandra, Mihaela. Până caută Andreea, vreau să vă rog, la final, Andreea, o să facem și un scurt Q&A, dacă ești de acord. Și vă rog pe voi care sunteți în fața live-ului să ne scrieți întrebările care le aveți pentru Andreea sau pentru mine sau despre turism și mi-ar plăcea să vă răspundem la ele, dacă știm, evident. Zabora. Bun. Cum? E foarte cunoscut și e foarte fain și acolo. Știu, n-am ajuns niciodată, ori nu era loc, ori nu m-am organizat din timp și n-am ajuns să merg. La amfiteatru mai vreau să merg pentru că îmi place foarte tare. La amfiteatru ai mai fost? La amfiteatru Transilvania. Uite, văd tot felul de locuri frumoase. Adică Romanian Romance este un cont pe care toată lumea trebuie să-l urmărească, mai ales după ce se termină această pandemie, pentru că eu cred că e foarte important să mergem și să călătorim în România, nu în afară. Așa e. Pentru că avem nevoie să ne sprijinim economia țării și avem nevoie să avem grijă de noi. Și atunci cred că, deși impulsul este gata, ne luăm un bilet de avion și plecăm departe, să stăm acasă și să călătorim în România și să descoperim atât de multe locuri atât de frumoase la care nici nu te gândești. Adică din păcate am o memorie foarte proastă, dar am fost în niște locuri atât de frumoase și nu mă așteptam să fie în România niște locuri incredibil de frumoase și speciale. Uite, chiar asta vreau să te întreb și eu. Cum ți se pare, călători foarte mult în afară? Cum ți se pare România în comparație cu ceea ce găsim afară? Ți se pare că a evoluat România din punctul ăsta de vedere, că avem locuri faine sau ți se pare că încă suntem în urma celor de afară? În primul rând avem o natură fantastică. Fantastică. Și cumva suntem privilegiați și atunci ar trebui să profităm de asta din plin. Sunt multe locuri foarte frumoase și s-au dezvoltat și s-au deschis foarte multe locuri în România și am rămas extrem de surprinsă de ce am văzut și de-abia aștept să încep să călătoresc mai mult în țară. Chiar că s-au deschis, chiar că tot îi aduci în vorbă pe cei de la Romanian Romance. Am văzut la ei o listă atât de lungă de locuri și de fiecare dată când ajung pe la mine mi-arată alte locuri noi care au apărut și pe care vor să le viziteze, ceea ce mi se pare incredibil. Și noi când am deschis acum 12, facem 12 ani anul ăsta. Deci noi în 2000. Da, mulțumesc. Și de atunci noi eram atât de puțini și totuși 10 ani, 11 ani nu este o perioadă atât de lungă. Adică turismul în România se dezvoltă extrem de mult. Da. Și nu ți se pare că și obiectivele turistice încep să aibă influența lor și din ce în ce mai mult să fie din ce în ce mai bine organizate? Ba da, cu siguranță. Și sunt mult mai bine organizate, adică cumva te invită. Și ai activități. Cum ți s-a părut castelul? Adică am fost la castel. Mi-a plăcut foarte mult și mai ales ghidul pe care l-am avut, care a fost foarte drăguț. Da. Mi-a plăcut, adică eu nici nu știam de castel, spre rușinea mea. Și m-am bucurat foarte tare să merg și să-l văd și să descoper un loc foarte frumos în România. Da. Iar tot un ghid minunat, adică și ești o gazdă. Dacă mergeți la castelul Huniazilor, la Hunedoara, întrebați de Dan. Dan a fost ghidul nostru. Mai știi cum era îmbrăcat? Că vine în straie de... Da. De, cum îi spune, de străjeri. E foarte fain castelul și castelul a crescut foarte mult. Dar este bun, sunt foarte multe obiective. Când vii data viitoare, că nu știu dacă ai ajuns atunci, ai ajuns la Sarmisegetuza? La Regia? Da. Ai fost? Da. Acolo e un loc pentru energie, să te regăsești pe tine. Da, doar că atunci când am fost era foarte, foarte răutăcioasă vremea. Și a început să plouă, n-am petrecut foarte mult timp acolo. E foarte fain. Bun, uite, de exemplu, tu ai călătorit sau am văzut tot felul de articole și în interviuri în care ai fost vorbeai foarte mult de India. Da. Și că e foarte aproape de sufletul tău. Crezi că avem și noi locuri în România în care putem să simțim acelea sau ai simțit acelea sentimente în locuri în România cum ai simțit în India?
Sincer, eu nu pot să spun că acolo am simțit, dar nu știu dacă are legătură cu locul, cu oamenii, cu felul în care mă raportez eu la un loc, la starea pe care o am. În România m-am simțit foarte bine în multe locuri, dar cred foarte tare că depinde de mine și de cum mă simt. Nu știu, știu că sunt locuri care sunt foarte încărcate energetic sau sunt foarte puternice. Eu n-am simțit asta când am fost la Service Jet. Sunt foarte mulți oameni care au simțit, eu nu am simțit. Sincer să fiu cu tine, acum eu nu știu dacă eu sunt persoana care trebuie să creadă cel mai mult, dar eu nu mi-am dat seama exact care e treaba cu energia și cu ce ar fi trebuit să simt acolo. Și am fost de câteva ori. Nu, știi cum e? Nu trebuie să se întâmple nimic. E cumva să lași să vezi ce se întâmplă. Probabil că dacă ai auzit asta și poate că ne-am dus cu așteptări că trebuie să se întâmple ceva. Adică știi, sunt anumite emoții, sunt anumite senzații pe care le-am trăit la un moment dat care au fost atât de puternice și m-au marcat atât de tare încât reușesc acum când mă gândesc la ele să mă conectez imediat. Acum dacă mă gândesc la momentul ăla, singurul lucru pe care mi-l aduc aminte era că era vremea foarte urâtă. Asta înseamnă că trebuie să mai vii odată. Da. Asta adică și am fost impresionată așa de cum era, dar pentru că era atât de urâtă vremea și eram destul de obosită pentru că fusesem mult pe drum, nu pot să spun că m-am bucurat și mi s-a părut așa ieșit din comun. Mi s-a părut foarte frumos, dar probabil că contextul în care eram, vremea și tot ce era în jur nu m-au făcut să mă... Contează foarte mult și asta. Cu siguranță. Uite, de exemplu, am fost la Barcelona de vreo 3 ori sau de 2 ori și... Nu, odată, pardon. Prima oară am fost la Barcelona și nu mi-a plăcut deloc. Și toată lumea îmi spunea Barcelona e genială, Barcelona e genială, Barcelona e genială. Și am zis, ok, poate au fost niște factori care m-au făcut să nu-mi placă. Și factorii fuseseră, am fost într-un grup cu foarte mulți oameni și a fost așa aglomerație, era august, era foarte cald, erau 40 de grade, am stat și am vizitat până n-am mai putut și cumva cred că din cauza circumstanțelor nu mi-a plăcut și după aceea m-am dus din nou și mi-a plăcut foarte mult. Adică cred că contează foarte mult momentul în care ești tu, cum ești tu, grupul cu care ești, vremea, nu știu. Am înțeles. Spune-mi cum ești tu ca și călător? Îți planifici din timp, nu-ți planifici din timp? Cum îți place să călătorești? Nu. Nu? Adică știu unde o să mă duc, dar nu vreau să am un program, adică mă uit și văd ce aș putea să fac în locurile respective, dar nu zic în ziua aia fac asta, în ziua a treia fac asta, în ziua... Nu. Pentru mine vacanța este... Vreau să mă relaxez și vreau să mă bucur de ceea ce se întâmplă și pentru că în viața mea am destul de mult destul de multe lucruri pe care trebuie să le fac pentru birou și pentru întâlniri, atunci când merg în vacanță nu vreau să fac nimic decât ceea ce simt. Am înțeles. Și cum îți petreci timpul în vacanțe? Citești? Ce faci în vacanțe de obicei? În primele zile mă deconectez total și da, dacă uneori sunt atât de obosită, nici nu pot să citesc. Pur și simplu, ori stau la soare, ori mă plimb. În general, îmi place să merg în locuri foarte liniștite. Merg în natură, mă bucur de ce e în jur. Care a fost ultimul loc în care ai fost în România? La amfiteatru, cred. Da, la amfiteatru? Da, a fost acum o lună, cred. Acum o lună. Sper să se termine repede chestia asta. Mi se pare așa de târziu, adică așa de departe perioada aia, deși că a fost doar o lună în care puteam să călătorim și puteam să facem ce vrem. De exemplu, ai mei stau la Conac. I-am izolat aici și eu locuiesc în Deva. Și tranzitez în fiecare zi Conacul și tot timpul la ora 9 și un sfert mă trezesc și zic, aoleu, trebuie să plec, că la 10 nu mai am voie pe șosele. Exact. E incredibil. Dar poți să vii? Adică ești ok să vii? Îți dau voie? Păi numai mă urc în mașină și vin, adică nu fac nimic. Am adeverință pentru că eu sunt angajat. Am adeverință, mă urc în mașină și nu mă opresc niciunde. Păi da, teoretic, dacă n-ai o urgență, n-ai de ce să te duci acolo. Am o urgență, uite, trebuie să fac live-uri. Puteai să-l faci de la tine de acasă. Păi nu pot să le fac, trebuie să am ambientul de la Conac. Da. Nu, încercam așa să înțeleg, pentru că teoretic și eu mi-am tăiat foarte multe drumuri, aș vrea să fac niște drumuri, pentru că sunt care nu sunt urgență, dar sunt importante pentru mine.
Noi am luat decizia să ne mutăm ca să putem, unul la mână, că nu putem să aducem angajații aici să stea și doi la mână, conacul trebuie să-l păzească cineva. Da. Și al doilea lucru, persoanele în vârstă sunt cei mai afectați în perioada asta. Da. Și atunci mi-am dorit foarte mult ca ei mei să fie în siguranță și să poată să stea aici și să nu interacționeze cu nimeni. Și atunci eu fiind, și nici casa nu puteam să o lăsăm goală. Normal. Am ales să stea ei aici, eu stau acolo și atunci doar dimineața și seara tranzitez în forma asta. Altfel și nu. cu ce ți umpli timpul? Poftim? Cu ce ți umpli timpul? Aoleu. Păi, uite, în ultimele 2 săptămâni am lucrat foarte mult la lucrurile pe care le aveam în urmă. Acte, contracte, am început să facem live-urile pe care le vezi acum, dar ușor, ușor se termină treaba. Și citesc. Poți să-ți dau eu niște treabă dacă vrei. Da, promit. Îmi dai că îmi spui ce să lucrez, să mă pui să fac lucruri foarte ciudate, că mă pricep la calculator, să știi, dacă vrei. Ai lucruri pe calculator. Spune-mi, uite, am câteva întrebări rapide pentru tine. Anotimpul preferat de călătorit? Primăvara, cred. Sau, depinde. Fiecare loc are ceva special. Și asta e un răspuns. Da, adică îmi place să călătoresc tot timpul. Mare sau munte? Mare. Mare? Nu înțeles. Big chain hotels sau family run hotels? Nu. Family run hotels. Big chain hotels pentru mine nu există. Nu pot. Cu multă lume nu pot. City break sau rural escape? Sau ce? Rural escape. Rural escape. În ultima vreme, să știi, rural escape. Păi noi ăștia de aici, din rural, venim la city break-uri. Voi veniți în rural când este nevoie. Cum călătorești, cu prietenii sau singură? Cum îți place mai mult? Și cu prietenii, și în cuplu, și singură. Ok. Spune-mi, noi suntem ca pe final acum. Poftim? Așa. Nu te auzeam, da. Așa. Spune-mi la ce proiecte ai zis și la început un pic, dar spune-mi la ce proiecte faine mai lucrezi. Ce mai faci? Păi acum am avut până acum Women for Women, un webinar pe care un program pe care l-am lansat și a fost live cu webinarii, un program de mentorat pentru femei, de dezvoltare personală pentru femei. Și pe care, pentru că a avut un succes foarte mare, l-am înregistrat în așa fel încât să poată să aibă acces oricând cineva la el. Și se găsește pe shop.andrealaicu.ro. Este un program format din 10 cursuri care se vor afișa pe măsură ce trece timpul, în care femeile care vor să se dezvolte, poate să afle cine sunt, ce le place, cum să iasă din zona de confort, cum să gestioneze relația cu părinții, copilăria, cum să forma personalitatea, acceptarea feminității, relația cu mâncarea și tot felul de alte provocări pe care noi femeile le avem. Am lansat, de care spuneam, acest program de meditații ghidate, care începe pe data de 6 aprilie, în care vom medita în fiecare seară. Și sunt live? Pentru că avem nevoie să ne ducem la somn cu liniște și să fim în liniște și cu energie bună. Nu știu că se aude câinele meu care scoate tot felul de sunet. Așa. Mai lucrez la niște programe, dar pentru că nu vreau să vorbesc despre ele înainte să fie gata, pentru că sunt stadii de proiect, nu o să... S-a blocat un pic, gata. You're back. Ok, de unde? Se auzea, de auzit se auzea. Ai lansat am lansat tot felul de tricouri și o să lansăm în continuare și o altă linie de tricouri. Tricourile au mers foarte bine în perioada asta pentru că oamenii stau acasă și nu mai vor să cumpere rochii sau alte lucruri de genul ăsta, că nu știu când urmează să le poarte. Ce mai fac? Am aceste live-uri în fiecare dimineață cu comunitatea mea, începând cu ora 11. Și lucrăm la tot felul de proiecte intern ca să ne adaptăm situației în care suntem acum. Mi se pare mie sau muncești mai mult ca înainte? Sau așa munceai și înainte? N-am înțeles? Zic, mi se pare mie sau muncești mai mult ca și înainte? Muncesc mai mult ca înainte pentru că, în primul rând, stau mai mult în casă și sunt tentată să stau și să muncesc. Și doi, pentru că eu nu am foarte mult timp, cum spun alții că au, deși
cred că e foarte drăguț să ai, pentru că fac toate lucrurile pentru care aveam ajutoare, iar neavând ajutoare acum, n-am cum va trebui să le fac eu singură. Cred că nu e singura care trece prin așa ceva. Da, știu, chiar vorbesc cu tot fel de prietene care, adică toată lumea se află în situația asta, doar dacă are cineva om intern și atunci beneficiază foarte mult de lucrul ăsta. Dar nu mă plâng, pentru că eu cred că această perioadă mie personal îmi face foarte bine, pentru că mă face să fiu recunoscătoare pentru niște lucruri la care nu mă gândeam, pentru că acolo erau, cum ar veni, nu știu, mașina de spălat vase, banda de alergat, toți oamenii care fac servicii pentru mine. Am sunat femeile, doamnele mele din cască și le-am spus: vă mulțumesc pentru ceea ce faceți pentru mine, vreau să știu că sunteți bine și de-abia aștept să ne vedem. Toți oamenii care fac servicii pentru mine și toate lucrurile pe care le am și îmi permit să le fac, și cred că această perioadă pe mine mă ajută să mă structurez mai bine și să devin mai humble. Humble, da. Mai smerită, nu știu cum să zic în română. Nu știu niciodată cum. Humble, cred că smerită, nu cred. Da, nu, humble, că nu e nici umilă, nu știu să spun. Cred că e un grateful, să fii. Nu e grateful. Sunt recunoscătoare, dar sunt mai. Nu e recunoscătoare. Nu știu dacă neapărat este cuvântul. Nu. Baichinele meu este foarte amuzant, care acum își face duș, cum îmi place mie să zic. Și e tot numai într-un, nu știu dacă se aude. Se aude. Da. Până cauți tu, mai spun o dată să vedem dacă avem niște întrebări de la prietenii noștri de pe Facebook. Modest. Modest? Da. Humble e modest? Așa zice aici. Umil. Așa. Mai degrabă umil decât modest. Sau modest. Ba, nu, eu cred că modest e. Adică eu... uite cum poți să refolosești măștile de protecție și eu le-am aruncat pe toate. Ai mașcă de protecție? Nu am nicio mască. Sincer să fiu, nici eu. Da. Bun, hai să vedem dacă avem ceva întrebări pentru Andreea. Ceva? Salut, Tony. Uite, ne urmărește. Te-ai uitat la România au talent? Nu. Nu te uiți la România au talent. Ai văzut că a luat cineva un golden buzz? La Smiley? Nici la Smiley n-ai văzut? E o fetiță din Deva cu hoverboard. Nu știu ce înseamnă golden buzz, pentru că nu mă uit la România au talent. Avem o fetiță foarte tare din Deva, Dario o cheamă, care a luat golden buzz, adică a trecut direct în semifinală la... Ok. Da, știi ce am văzut? Mi-a trimis o prietenă de-a mea bună un moment cu un cuplu care mi s-a părut absolut senzațional. Francezi, cred că erau? Da. I-am văzut cu dansul. Uai, de mine, deci mi s-a părut senzațional. Da, a fost foarte fain. Au dansat pe melodia lui Lady Gaga din film. Exact, da. Am văzut senzațional, m-a plăcut foarte mult. S-o caut și pe Daria. Ea a dansat, are un moment de coreografie foarte fain pe un hoverboard. E foarte mișto. Foarte mișto și e din Deva. Așa că mai zicem încă o dată Deva. Deva. Bine, Andreea, eu îți mulțumesc tare, tare mult pentru că ai intrat cu noi pe live. Te aștept cu mare drag când trecem de perioada asta să vii pe la noi iarăși și să călătorești cât mai mult în România. Da, cât mai mult. Cred că și toată lumea care se uită acum la noi să călătorească mai mult în România. Da, acum noi, numai că suntem la noi, dar chiar o să fie nevoie de chestia asta. Chiar o să avem nevoie. Să ajutăm economia cu toții, că până la urmă e țara noastră. Așa este. Și după cum vedem, ceilalți nu se prea aruncă să o facă. Celelalte țări, să ne ajute. Da. Bine, Andreea, îți mulțumesc mult. Te las. Seară frumoasă. Pa! Ai o seară mai bună. Pa, pa! Pa!